Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. E părțea Republicii Moldova, adică Transnistria, regiunea separatistă cu populație rusofonă pe care, de facto, armata rusă o ține sub ocupație încă din anii 90. Un politician local transnistrean a avertizat că pretextul va fi creat la un congres al așa zișilor deputați de Tiraspol, care se vor întruni miercurea viitoare și ar urma să ceară formal Rusiei să anexeze teritoriul separatist al Republicii Moldova. De altfel, în ziua următoare, pe 29 februarie, la Moscova este programată o ședință a adunării federale, unde ar putea fi anunțat anexarea. Această agitație vine în contextul în care Chișinăul acuză că se intensifică acțiunile Moscovei de destabilizare a Moldovei. De altfel, Biroul de Reintegrare al Guvernului Republicii Moldova a anunțat într-un comunicat citat de Radio Chișinău că urmărește cu atenție situația din regiunea transnistreană, fiind în contact permanent cu misiunea OSCE și cu alți parteneri internaționali. La telefon este istoricul și expertul în spațiul ex-sovietic Arman Goșu. Bună dimineața! Bună dimineața! Doamne profesor, mai întâi, vi se pare plauzibilă o astfel de evoluție? Nu se pare doar plauzibilă. Uh-huh. Dar de ce nu ar fi tentat Putin să facă acest pas? Acolo este un conflict înghețat din anii 90, deja de 30 de ani. Putin poate să fie tentat de multe, mai trebuie să și poate să facă lucrul ăsta, mă asigur. Poate să fie tentat și a zis-o de nenumărate ori și propaganda rusă spune că Rusia vrea Alaska înapoi, da? Vrea să anuleze actul de vânzare, cumpărare din 1867. Poate să o facă? Puțin probabil. Deci și în cazul Transnistriei... Bine, dar acum Alaska este... Alaska e deținută totuși de o țară care e destul de diferită de Moldova, aș spune. Adică aici ce opoziție ar putea întâmpina? Moldova nu are efectiv niciun pic de armată. Cine s-ar putea opune? Este foarte puternic acum cu ce ocupi, cum trimis trupele acolo. Din câte știu eu, teleportarea nu s-a inventat nici măcar pentru ruși. Rusia nu mai are flotă serioasă ca să vină să facă un desant în regiunea Odessa, de acolo să deschidă calea către Transnistria. Deci, din vedere militar, în acest moment, chiar dacă ar dori, chiar dacă ar exista acest proiect, dar nu sunt foarte convins că el există, la această etapă, altfel, că sigur că Rusia se folosește de Transnistria. Transnistria e mult mai importantă să o lași în componența Republicii Moldova, pentru a destabiliza Republica Moldova, a o ține prizonieră în spațiu ex-sovietic și nu să anexez pur și simplu Republica, să anexez pur și simplu Transnistria, pentru că Transnistria are o mare valoare în condițiile în care Rusia deține Crimeea. Crimeea, din punct de vedere militar, e mult mai importantă, pentru că acolo poți să construiești, ai bază militară la Sevastopol, și poți să construiești sisteme de apărare și de A2D-uri, care zone de interdicție aeriană, vor Transnistria, e mai complicat să faci lucrul ăsta. Deci, eu nu spun că Rusia ne interesează de Transnistria. Eu spun că nu felul ăsta, și nu acum, pentru un simplu motiv că Rusia practic nu prea mai are flotă în Marea Neagră pentru că au cam scufundat-o ucrainienii, da? Sunt șanse foarte puține. Sigur că și Medvedev repede, fostul președinte al Rusiei, repede tot timpul că Odessa, Ruski Gorod, oraș rusesc, amerință, Kosovo, mai trebuie să și poată să facă lucrul ăsta. Bine, dar dacă ar folosi Transnistria și trupele rusești de acolo pentru a destabiliza regiunea, e foarte simplu să destabilizezi Moldova reîncălzind conflictul din Transnistria acum. Ok, haideți să o luăm așa. Trupe rusești Sacica, trupe rusești cu stai rusesc, în acest moment, în Transnistria, nu mai există. Deci acolo sunt două unități militare. Una este legal, și anumitele căști albastre, 1400 de oameni, 1470 de oameni, ceva de genul ăsta, nu se știe niciodată care e numărul lor exact, da? Sunt căștile albastre, trupe de menținere a păcii, tipul ăsta de trupe acționează pe tot spațiul, în tot spațiul CSI. Acum, cine compun acele trupe? Cei mai mulți sunt niște ofițeri trimiși de la Moscova, foarte puțini,
Sunt FSB-ul, serviciile serviciul secret rus, rusesc, e foarte activ acolo, GRU, serviciul secret al armatei, el e foarte activ în zonă. Restul, militari, sunt localnici care au cetățenie, o să fiți uimit, dar îți descoperiți acolo 4-5 pașapoarte în buzunarul fiecăruia. Are chiar cetățenie română. Că și România a fost foarte generoasă, nu a acordat pașapoarte. Are cetățenie moldovenească, cetățenie transnistreană, cetățenie ucraineană, cetățenie rusească. Să încurcăm pașapoarte. Avenia nu știu dacă sunt din punct de vedere militar foarte sigur pentru război. Da? Doi. De fapt, unu, că asta ar fi cea mai importantă. Totuși, regiunea este controlată de niște oligarhi. Nu? Ați auzit de grupul Șerif. Da. Sunt oameni foarte bogați. Averea principalului, nu, reprezentant al acestui grup Șerif, e cifrată undeva la 3,5 miliarde. Da? Și nu lei moldovenești, ci dolari. Bun. Persoana respectivă stătea, acum de când a început războiul, stă la Tiraspol. Stătea foarte mult în Germania, lângă Frankfurt. Afacerile acestui grup sunt cu țările membre ale Uniunii Europene. Foarte multe afaceri sunt cu România. Interesul lui Guța și altora de acolo nu e să intre pe listele de persoane sancționate de Statele Unite, de Uniunea Europeană, de Japonia, Marea Britanie, Canada și alte țări în legătură cu războiul purtat de Rusia. Interesul lor este să-și pună la adăpost averile și să continue business-ul. Uh-huh. Acum, una din explicațiile care sunt date la Chișinău de oameni care chiar se pricep, au fost în funcții importante la Chișinău, în această, cum zic ei, Ministerul Reintegrării, de fapt. E o structură cu câteva zeci de persoane care ține dosarul transmis, se ocupă de el. Nu? Unul din oamenii care chiar se pricep acolo spune următorul lucru. De fapt, ar fi o diversiune generată de supărarea grupului Șerif, care este forțat de noua legislație a Republicii Moldova, respectiv codul VAMAL, intrat în vigoare la 1 ianuarie acest an, să plătească taxe la Chișinău. Acest lucru îi nemulțumește. Moldova trebuie să facă ceva pentru a avansa în dosarele pentru integrarea europeană. Nu poate nici ea să lasă lucrurile să treneze foarte mult. În același timp, grupul Șerif încearcă să negocieze niște facilități pe poziții de forță. Sigur că Rusia, ca de fiecare dată stând la pândă de conivență cu grupul Șerif sau nu, folosește acest context, nu? Și crește intensitatea acestei dispute, dându-i un caracter, nu, să încearcă destabilizarea Republicii Moldova. Rusia tot timpul a încercat cu resurse minime să exploateze astfel de situații critice pentru a destabiliza. Iar Moldova e clar că e una dintre țintele ei. Ideea ar fi ca noi să nu contribuim la destabilizarea Republicii Moldova, nu punând subiectul, împingându-l în față și neexplicându-l, ci să chemăm, nu știu, experți de la Chișinău, de la Tiraspol, pentru a vorbi ce se întâmplă la voi, pentru că ei v-ar fi spus. Dom'le, stați liniștiți. De aceea v-am sunat pe dumneavoastră în dimineața asta. Am înțeles. Iar ce spuneați dumneavoastră cu Ministerul de Integrării, că a dat el un comunicat, știu de la cei de acolo că sunt disperați, pur și simplu sunt de două zile sunați de americani, de nemți, de presă internațională, speriat ce se întâmplă. E și un context, adică trebuie să recunoaște și contextul, e un context de nervozitate maximă. Dar tocmai de asta eu cred că trebuie mai multă atenție decât de obicei pe subiectele astea, iar și tot timpul întrebați oameni de acolo, măi, ce se întâmplă la voi? Mm-hmm. Pentru că altfel riscăm, ieri de pildă, la un moment dat, fost la cei de la Chișinău, m-a întrebat ce se întâmplă cu presa din România. Subiectul ăsta nu e la noi pe prima pagină cu Transnistria, ci la voi, că spunea cineva că a făcut așa un tur de prin presa românească și peste tot asta era prima știre. Da. Mulțumesc foarte mult pentru explicații și pentru punerea în context, de aceea v-am și sunat. A fost în direct în deșteptarea, istoricul și expertul în spațiul ex-sovietic, Armand Goșu.
Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.